Așa, Maria, acum că ne-ai spus drumul tău, poți să ne spui cum privești tu concurența? Uh, o privesc foarte bine. Eu consider că este loc pentru toată lumea și fiecare dintre noi, ca și mici sau mari antreprenori, ar trebui să aibă cumva, um, cum să mă exprim, factorul diferențiator. Da. Însă concurența este foarte bună din punctul meu de vedere. Uh, Cam atât. Simți că Să trăiască cam atât. această concurență din jurul nostru, într-un fel, ne împinge să fim mai buni și să Uh, lucrăm mai din greu? Pe mine mă împinge și îmi dă putere și dorință să fiu mai bună, în primul rând că îmi doresc eu să fac mai bine și să evolueze lucrurile într-un sens pozitiv. Însă nu am să mint, îmi iau cumva idei și analizez situații diferite din business-uri diferite și asta mă ajută și mai mult să văd lucrurile cumva diferit și să învăț din ele în același timp. Deci concurența din punctul meu de vedere este bună, foarte bună. Da. Um, Dacă tot ai ajuns acolo unde ți-ai dorit, cum consideri că este succesul pentru tine? Adică cum îl privești? Partea asta cu succesul este din nou o discuție destul de sensibilă, ca să zic așa, cel puțin pentru mine, pentru că cumva succesul ni-l creăm noi singuri și faptul că noi avem o comunitate atât de mișto și lucrez cu niște oameni atât de frumoși, pentru mine fiecare zi este un succes. Acum că sunt curioasă, cât de mare este lumea asta specialty? Să fiu sinceră, mai ales de când m-am întors eu în țară, se dezvoltă din ce în ce mai mult, adică se deschid super multe shop-uri de specialitate și lumea asta cumva a noastră, deși fiind din punctul meu de vedere una mare, este în același timp destul de mică pentru că toți ne cunoaștem între noi și chiar și noi așa avem o mică comunitate și ne inspirăm unii de la alții și învățăm unii de la alții și mie mi se pare super, super tare chestia asta. Și ne Este. ajutăm, mai ales când avem nevoie, nu știu, are cineva nevoie de la un shop de ceva sau e vreo competiție sau ceva, ne întâlnim cu toții, uite, mai ales la festivalurile de cafea. Am fost la câteva în ăștia 2 ani și ceva și este o atmosferă super tare, super tare. Toată lumea se întâlnește cu toată lumea. Cel mai important lucru, evident, este că învățăm foarte mult despre cafele, origini noi, ne cunoaștem între noi și asta este un sentiment foarte mișto. Mă bucur. Crezi că în 10 ani o să mai deschizi cafenele sau localuri? În 10 ani mă pensionez. Nu, glumesc. Um, Da, este în plan și în proiect să mai deschidem locații, însă focusul meu în prezent cel puțin este pe cele 2 locații care există acum, care sunt într-o continuă creștere, însă ca să sintetizez cumva acest răspuns, intenționez să mai deschid, ba chiar să mergem internațional, dacă se poate, este unul din visele mele. Este un proiect destul de greu, un stres frumos, cum îl numesc eu most of the time, dar este unul din visele mele și sper de suflet să se realizeze, dar vă țin la curent. Chiar da, mă gândeam acum că dacă duci businessul și în afară, poți să arăți magia Locului. locului, restaurantului sau dacă dorești să îi inspiri și pe ceilalți în a deschide cafenele specialty. Acum, aici nu pot să zic decât că doresc și sper să fiu cumva o inspirație pentru micii antreprenori care sunt la început de drum. Dacă eu am reușit în lumea asta și fie vorba între noi și voi, cei de acasă care ne ascultați, eu nu aveam absolut nicio treabă cu cafeaua, însă stăteam de vorbă, ca și paranteză, stăteam de vorbă cu Cristi la un moment dat și am ok, și ce facem noi acolo? Și l-am întâlnit pe Bogdan. Bogdan este cofondatorul Mabo și de la el ne luăm noi cafeaua. Și cu ei de la Bogdan am învățat absolut tot ce știu în ziua de astăzi
și a fost genul de persoană și este genul de persoană căruia îi adresez orice întrebare, iar mie mi s-a părut atât de interesant ce spune omul ăla, încât am zis, bă frate, vreau și eu să fac asta. Și așa am ajuns să fac asta. Uite că acum că ai spus de cafea, cum ai decis de unde să luați cafea, furnizorilor de cafea? Păi, tocmai cunoscându-l pe Bogdan și învățând de la el atât de multe lucruri, să știi că foarte multă lume mă întreabă, da, de ce nu mai luați cafea și din altă parte? Eu beau într-adevăr cafea și din altă parte, însă relația noastră ca și, ok, furnizorii, cumpărători sau prieteni, este cumva atât de mare și respectul meu în primul rând față de ei, încât îmi doresc să cresc cu ei pentru că de la ei am învățat tot și atunci cumva asta este dorința mea pe partea asta. Nu știu dacă are sens. Ba da, are. Ok, Mulțumesc mult! cu mare drag. Eu mulțumesc.